E locul în care n-ai curaj, n-ai cum să vrei. E posibil să o dai, dar e probabil să iei. Că atâta șmecherie în Las Vegas mai vrei. Și cum se schimbă unii curve, nici nu-ți vine să crezi. E capitala României, e București, e mai mult decât atât. Să dumezești românii și româncele, care și țigăcile, guvernul, banii, gaborii, grăinarii, pușcăria și anii, cartierul și veteranii, copiii și drogurile, armele, drogurile. Trebuie să nu înțelegi treburile, frate. Pe stradă dai de toate, combinate, amestecate peste poate. Este greu, aici ne facem treaba, aici cu noi vezi mereu. Nu e niciun sfat, dar niciun contract de semnat. Suntem mafia pe viață, frați de fapt. Poți să ne spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce este